Bună! Astăzi o să vă prezint colecția mea de slime numărul 1. Să începem. Primul slime este acesta. Unul albastru. Îmi place foarte tare. Acesta este preferatul meu. Îmi place foarte tare. Al doilea slime este acesta, roșu cu sclipici. Nu știu dacă se vede sclipiciul. Sclipiciul în el. Se tinde foarte tare. Și acesta. Și ultimul slime este unul roz cu biluțe în el. Este acesta. Se întinde foarte tare. Foarte tare. O să pun la loc în cutia lui. Și acesta a fost videoclipul de azi. Nu uitați să dați un like, subscribe și să vă abonați la canalul meu. Pa!